Yo, salutare oameni și nebuni, bine v-am regăsit la un episod din seria mea la LA Noir. Nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri la acest episod nou și de asemenea nu uitați să vă abonați, apăsăm pe clopoțel pentru a vedea cele mai noi episoade din seriile voastre preferate. Hai să vedem că nu mai e mult până la finalul acestui joc foarte fain, care am văzut că, bă, frate, a bubuit pe canal la unele episoade. Trebuie să avem aici tot ce trebuie. Cine e ăsta? Detectiv? Jack Erso e colegul de război al lui Cole, cu care nu prea se înțelege. Mamă, și jucăm cu el. Ok. E pedepsit, e pus la colț. Cole, din păcate. Și ce vrei? Și dacă nu vrea. Primești bani. Piei. Ia uzi. Dar nu știi cine e prietenul tău. Bun așa? Păi și... Are legătură cu poliția sau salată? Ia de să văd. California? Păi și dacă nu știe să citească. Ok, deci nu mă joc cu Cole, mă joc cu Jack Elso. Ce-o mai fi și asta? Așa, altceva, semnătură, ceva, nu știu. Bra. Hai mă. Sounds like your friend took a hell of a fall. Sorry for your loss. A căzut și s-a lovit la cap. Grozav. Altceva. Do you mind if I ask you a couple of questions? Of course not. Ok. Elsa Lichman. Ești sigură pe tine? Dacă minți. Disputed claim payout. Da, hai. What basis do you have for your claim of foul play? Lou Buckwalter was a craftsman. I don't believe he would have made a roof that would collapse. Cam visătoare cu ochii aia. Dar ce e în regulă cu caracterul ei? Stați un pic să mă uit. Ah, ok, deci e full screen. Log. Ai acuzat-o de minciună? Cum reacționează? I think you're lying, Ms. Lichtman. I think you're after even more money and you're trying to drag this company into a lawsuit. Nu, clar nu. So now you know my motives, Mr. Carso? And how do you intend to prove that? Păi nu pot, asta e ideea. Frate, nu știu. Ai convins-o. Dă intuiție, n-am cum. Ah, ok, dacă e prima dată îi dau direct. Mamă, ce m-am speriat, am crezut prima dată că e alt zgomot. Începuse ca un fail. Așa, și n-am aflat nimic cu chestia asta. Dar îi știu privirea acum. Clar minciună. Te-ai gândit pe loc. Da, exact, privirea în sus. Încă un doubt. Bang! Știe tata. Așa pățesc eu cu toate jocurile. Până la sfârșit sunt expert, dar cui mai pas? A, da. Patru ani acolo. Cât a mai durat războiul. So the roof collapsed. Accidents happen. What exactly are you trying to achieve here, Ms. Lichtman? Adevărul. Exactly what I said. I want that building thoroughly. Și de ce n-ai mințit până acum? Și aici zice adevărul. Și-a schimbat fața. Ați văzut? Și-a schimbat fața, bro.
Da, trebuie să-mi dai ceva. Conspirație. Aliens. Nu prea o să facă nimic. Ultima întrebare, ia. Nu prea. Stai, de ce a întrebat-o? What? Este de la ea? Ok, Jack. Kinda weird, bro. Dar o să ai o surpriză. Lul. Mr. Benson would like to see you in his office, Jack. Upstairs. Sus. Păi da, avem deja dovezile. Ok, hai sus atunci. Mă, dar ca ce lucrează ăsta, mă, frate? Ce job are? La ziar? Nu cred. Foarte dubios. Nu mai sunt la curent cu ce se întâmplă. Risk concerned. Ce-ai, tante? S-a scumpit cartoful în piață. Ce-ai? Ce aveți, boșilor? Ia uite, asta joacă golf. Lol. California. Mișto costum. Jack, that lady Elsa Lichtman is refusing a 20 grand payout. Am unde vede să mă bag. She's a jazz musician. Plays at the Blue Room in Hollywood. She has a fine pair of lungs. Now that I think she's the beneficiary of this guy Lou Buckwalter. He was killed in an industrial accident working for Elysian. Elysian. Da, prietenii noștri de data trecută. I'm familiar with Leland Monroe. We move in similar circles. Well, Ms. Lichtman is making some pretty serious accusations. She says the case stinks and that she's a very highly strung girl, Jack. Strung out might be a better way to put it. It's a pretty generous payment, Curtis. I think I should look into it. Is there anything wrong with the paperwork, Kelso? No, no. I didn't think so. Curtis la bancă? Get her off our backs. I can't make her take the money. Deal sir. With it, Jack. Do your fucking job. Do I have to do everything? No, sir, you don't. Fine, Jack. Fine. You know I have the greatest confidence in you. Thanks, Mr. Benson. Mam. Puțină presiune. Vezi să nu dai mingea în foc. Sau să-ți arzi costumul. Că deja nu-l suport. You're a couple of shingles short of your car, Mr. Kelso. Thanks, kid. Ah, hold it to skip to your destination. Corect. Tai, dracu. Așa, gata. Mai simplu așa. Mult mai simplu. Mă, da, nu mai e mult până la final jocului, adică totuși. Nu știu care-i faza. Sunt curios dacă lasă ăștia să exploreze de unul singur acum. De la bancă. Așa, bun. Opa, dovezi compromițătoare chiar. Ciment. That's not how my pop taught me to mix it. Someone is cutting corners. Altceva. Asta e tot? Normal, totdeauna găsești câte ceva. Și da, data trecută, fraților, mi se auzea microfonul prea încet. Scuzați evenimentul nefericit. N-am avut de unde să știu acum și un monitor.
he doesn't like to be disappointed. Delays will not be tolerated. Da, jmenari. Ca peste tot. Opa. Păi ce vrei să fac? Aici nu-i nimic. Planuri. Atâta tot. Și e făcut deja. Prea târziu. I'm Jack Kelso from California Fire and Life. I don't care if you're from the Vatican. Buzz off. Mă da afară. The accidental death of a Lou Buckwalter and you deaf? Do I have to beat on you? Ai. Looks like you do. Oh my god. Mi-a dat un bomb. Nu cred că puteam să mă apăr de el. Damn. Ai rău fâșul. Hoba. Take another step this way and there's gonna be trouble. I came to see the house where Lou Buckwalter died. You were just about to offer to show me the way. It's out the gate, three houses down on the left. Don't know what you're looking for, smart guy. There's nothing there. Then I'll poke around in the rubble. Fine. As long as you're out of my sight. Oh, destul de șmecher chiar dacă ți-ai luat bătaie. Țină bătaie așa, o înviorare de dimineață. Demolished house. Ha. Let's go. Puțină pauză totuși. O, microfonul meu acum e giugiuc. N-am ce zice. E bine. Nu cred că am cum să termin acum seria, dar hei, ne apropiem măcar. E ce trebuie. Steaguri. Ia uite. Not for construction use, ha? Și ce e asta? Ce înseamnă? Da, da, da. Altceva. O cărămidă proastă. Destul de groasă, două. That's what she said, din nou. Alte dovezi, ce naiba să mai fac? Accidente, nebunii. Bălării de-astea. Frate, am căutat peste tot. Ce naiba mai vrei? Opa. It pops, nu știu ce. Nu, le luăm la rând. Keystone Films. Keystone Films. Logic. Aaa, e ieftin. E chiar ieftin dacă ai făcut treaba asta. Oh, s-a întors. S-a întors ăsta cu buldozerul. Shit. Trebuie să trag după el, că nu se poate altfel. Îmi iau distanță. Da, mă, e investigator. Pui mei, investigează-mi. Da, am văzut că se oprește destul de mult dacă am tras o dată de două ori. Fii atent, tragem de trei ori. Păi mai tragem de trei ori și tot așa. Mamă, încerc toate opțiunile posibile, mă jur. Trag de trei ori aici, nu? Aimbot-ul își face simțită prezența sau mi se pare mie? Ha-ha! Teacă! Mărlane! Mamă, cât am stat cu mărlanul ăsta! Am stat mult cu mărlanul ăsta. De vorbă. Ha! Trecem cu a bobiță. Dă-mi o adresă, ceva. Rezolvă cazul, nu te lăsa. The address
Și da, așa adresele pentru toți și un palace. Nu. Atât. Trecem apoi caiet. Keep walking. Easy peasy lemon squeezy. Ia uite ce se construiește aici. Cartier, imobiliare de-astea. Hai, către următoarea locație, mă, friends. Păi nu. Așa se face. Pe la noi, pe aici. Mamă, dar ce țeacă era să-mi iau. Mă speriasem. Paznicul. Da. Și ce dacă? We've been close since 41. Never quite made the transition to talkies. The Suburban Redevelopment Fund are pulling the place down. Așa și? Know anything about the Suburban Redevelopment Fund? Nix. Hey, Richard Nixon. I'm kind of hungry. Dă-i să mănânce. Someone was to leave a couple of bucks here. I might wander down the street and get a cup of coffee. Sună bine. The only guys who go in or out are some delivery guys from Elysian Fields. They're working on a housing development over at Wilton and Santa Monica. You'll have to hop it. Perfect. Sar gardul, nu e problemă de război. Ce naiba? Ești băia mare. Ok, cred că o să iasă cu scandal de aici, adică multe pușcături. E prea gol și prea liniștit locul ca să nu se întâmple asta. Așa. Și cam ce-ai vrea să găsesc eu aici? Uite, blană, blană, frate, blană. Dă o fugă. Asta e tot? Na, ceva trebuie să fie aici. Da, exact. Uite, poor quality probabil. Inferior quality, exact. Cade acoperișul pe tine, normal. Not for structural use. Ăștia sunt după metoda, bă, lemnul e lemn, știi, adică construim mai ieftin, morim mai ușor. Să nu spui că și calul e indiciu că ar fi culmea. Uite, dacă tot sunt aici, indicii 0, 0 barat, 0 cu virgulă. Oh shit. Este un pic. Ce-i locul ăsta? Dosare. Să uită la film. What? Aici trebuie să fie. E filmată? Conversația. Sună bine. Gata, mă. Bine, am potrivit astea. N-a fost cine știe ce. Potrivire de semnal de ceva. Facem noi filmul nostru propriu. Pentru soldați, case pentru soldați. Bă, lasă. Sunt toți implicați? Times.
polițist. E o conspirație. Deci s-au adunat ăștia, cei mai slinoși. American Dream și cu puia. Ne uităm la film acum. Money. Îmi plac banii. Bun, și ăsta e adevărul. Și l-a prins? Un complot. Cam mulți bani pentru buzunarele voastre subțiri. Gata, am aflat adevărul, da? Bun. Cineva i-a filmat pe ăștia. Ce convenabil, mă jur. Uite, iau de la ăsta. Îi folosesc telefonul. Ia. Alo? Sună la poliția. La poliția. This is Jack Kelso, investigator for California Fire and Life. Can you put me through to Curtis Benson, please? Curtis Benson. Just a moment, please, Mr. Kelso. Yeah. Știu adevărul. Do you know anything about the Suburban Redevelopment Fund, Mr. Benson? I've heard of them, Jack. Building new homes for GIs. With green lumber that was used on movie sets. Da. Faci parte din complotul ăsta? Yes, sir. End of story, Jack. I don't want to hear another word about Elsa Lichtman or Luke Buckwalter. Și ăsta e un ordin. Pe cine sună? Ms. Lichtman, it's Jack Kelso. Yes, Mr. Kelso. I've been looking into your case. Și am descoperit că ai dreptate. Yes, and what have you found? Asta am descoperit. It doesn't look good. I need to see you. Meet me at the Blue Room. I work there tonight. I take a break around 9. Pauză de țigară. We can talk then. Auf Wiedersehen, Mr. Kelso. Auf Wiedersehen. Sunt bun la desen. A rimat. A rimat cu rimel. Ok. Păi și care e faza în cazul ăsta? E foarte diferit față de ce avem noi de obicei. Martori nu avem. Interviuri, chestii să-i tragem de limbă, nu prea. Mare copyright ce-mi iau. A, uite-l pe Cole. Coleus S.O.B. Mi-aduce aminte de DLC-urile din GTA 4 când te întâlnești așa puțin cu protagonistul. Dacă stai să te gândești tot cu Rockstar, tot acolo. Așa, și după aia vine Jack, nu? Col nebunul trage prin spate, hoțomanul. Și să vezi că și-a stat tot în spate, trage mașina. Sau nu? Ia de să vadă tata. Opa. Și ăsta devine gelos, parcă văd. Col. Nu fi prost. Col, nu fi prost. Nu fi fraier. Fulga, nu fi vacă. Nu, că știe.
Your friend came to ask me to accept the insurance. He's not my friend, Elsa. I think he's a brave man, and you have placed him in great danger. You've involved him in something, and he has no idea of the risk. Poate să pierde totul, inclusiv viața. I need his help, and he hates my guts. Forget the past, Cole. He deserves a chance to say no, if he helps you. Ok, în cazul ăsta, sincer, e puțin mai boring, dar hei, măcar mi-a reparat microfonul. Deși îl mai poate salva ceva, dacă sunt împușcături la final, și totuși. Ei, uite, încă continuă. Investigate Elysian Field Site 2. Super. Așa, acolo nu mai trebuie să mergem. Probabil mai era un indiciu de luat, dar cui pasă? Nu, cred că o să se revanșeze cazul la final, adică mergem pe teren minat. Trebuie să aibă oameni, Leland ăla, cârnatul ăla de om. Zgârcit la bani și la prânză. Vezi că strici costumul, bobiță. Pistol are? Ah, să uită la el cineva. Cred că... Oh my god. Îmi place cum intră el așa de capul lui. Nici o treabă. Stai, ușa e deschisă. Te așteaptă. Bun, are lanternă din oficiu și cauți-o la etaj. Deși parcă vă că îl răpește cineva. Îi dă una în cap. Dangerous. Ia. Oh, shit. Looks like the snappy repartee has all dried up. Get on with it. What's your hurry, Mac? You got some place to go? You ever do the cat and mouse routine without a gun in your hand? Now that's more like it. Put a few gaps in that. What? Nu știu ce a fost asta, dar prea Caterin că mă jur. Și oricum sunteți fraieri. Erați 3 versus 1 și o bateți așa. Damn, ce-i bate. Cam cringe. Și începuse așa bine. 3v1, frate. Greu. Hai, Cole, ajută-l. Cole, nu lăsa să moară pe Jack. Să vezi tu că s-ar putea să moară. Și în portbagaj. Hai că da. Rest in pepperoni, ce să zic. Oh, se trezește. Hai mă, revinu-ți. Dă-i. Ești în portbagaj, ce dracu. Și ăștia își sună șeful. Să le zică isprava. Să le zică de bine. Normal. Și totuși nu lăsați pe nimeni să vă păzească omul. Se dau șaturi. Zici că e Nicolae din Modern Warfare. Da, I know, please. Mă, dar voi vorbiți toate căcaturile la telefon? Sunt ascultate. Ce convenabil pentru el. Oricum s-a dat jos din portbagaj, sunt sigur. Ia. Nu s-a dat, bă. Sau, stai, mai am o chestie. Cred că n-au verificat portbagajul. Sau așa. Damn, ai scăpat, bradere. Ghita! Să mor tu! Oh, shit! Mamă! Fugi! Fugi că te urmăresc ăștia! Mamă! La o parte! Repede, într-o mașină! Sorry, pal! You're fucked!
Trebuia să mă răzbun o leacă, nu? Adică, totuși, nu puteau să stea lucrurile așa. Ăștia acum mă urmăresc. Hello. Watch it. Watch it. Bro, ăștia vor să te omoare, ce? Hai mă. Rupe-i fâșul. I ain't got time for this. Deci vreau să le distrug mașina rău de tot. Pe bune, ați abandonat așa ușor? Mamă, sunt două mașini acum. A, și eu mi-am luat bătaia mai mare. Bravo, frate. Băi, nu știu acum. Bun, bun, bun. You're fucked. Dau cu spatele dacă se pune problema. Oh. Insane. Vezi că nu mai rezistă mult mașina. În halul ăsta. Damn, dude. Lucrez cu ei. Sincer. Hai că mai am un pic și o să distrugă mașina. Da, mă, și-a revenit cazul, și-a revenit. Dormea și el un pic. E ok. What the f... Mișto cascadorie. Mașina asta mai are un pic și se duce naiba. Mona, ce caz. Îmi place că se leagă, știi? Se leagă de șireturi bine de tot. Bă, respect pentru omul care și-a sacrificat mașina pentru noi. Tot respectul, adică uitați-vă și voi în ce hal a ajuns. Mașinuța săraca de ea. Și cu chiucvaia am ajuns. N-am omorât pe nimeni. Asta e bine. Se supără jocul pe tine, naiba. Dacă omori oameni. Jucăm legit. Cred că e pe mașina asta. Lasă că mergem și cu pe josul. De fapt, știi ceva? Ia dă-te tu la o parte. Hai, dă-te de aici. N-ai tu treabă. Adică, dacă a intrat un nebun dus cu pluta, știi, în halul ăla în tine, e momentul să părăsești zona, că mai are rost. Mi-a pus frână automat, nice. Hai că poți, hai că reziști. Ai adresa, mamă, cum a venit săracul. Du-te și spală-te în fântână. L-am ghicit. Hai, Cole, ajută-ți vechiul prieten. Mă rog, nu știu ce s-a întâmplat între ei în război, pentru că v-am zis, nu, am cutscene-urile și... Na, pui mei. A, e singur acasă. Ce naiba? A, uite-l pe Cole. Te rog, una boss. For God's sake, call an ambulance. Nu prea putem să chemăm o ambulanță. Sau? Îl va răzbuna. Na. A, asta a fost tot. 9-11. Bun, mi-e păi cam asta a fost și cu episodul de astăzi din LA Noir. Eu sper că v-a plăcut. 4 stele. N-am luat indicii, nu? Bun. Nu uitați like, comment și subscribe și ne auzim data viitoare. Până atunci, toate ce bune, pa, pa!